Salutare tuturor și v-am găsit la un nou episod din seria asta de Skywars. Jucăm pe mapa Plains. Și nu uitați, fraților, să lăsați cât mai multe like-uri și cât mai multe comentarii dacă mai vreți videouri, să strângem cât mai multe. Da. Avem armură decentă, însă sabia nasoală. Să mergem pe un tip repede. Aici nu e nimeni. Oh, bye. Sabie bună. Chestplate. Practic aici nu era nimeni. Săgeți și niște mere. Să ne punem aici merele. Hai să mergem în mijloc. Mai sunt 5 playeri și or 5 decent. Le luăm pe toate ca să nu le altcineva. Protecție 4. Încăutare de o cască neapărat. Aveam protection 4. Hai să vedem. Aici merge un friend. Cum e ăla cu falling, buții ăia. Dați-l pe băiețelul ăla. Da, stați, că noi avem enderpearl. Mergem acolo. Ce faci, mă, copile? Ce faci, mă? Să te bați cu mine? Adică stați, că n-am nevoie de itemele lui. Oare unde e celălalt player? Sincer, habar n-am de ce fac pot când am enderpearl. Hai să căutăm pe băiatul ăla. Cred că aici e. Ok, fraților, meci câștigat. Pot să-l spun de pe acum. Tipul n-are nimica bun. Ok. Ciao, tipule. Unde ești? Aha. Aha. GG. Primul meci câștigat. Hai repede să mai jucăm unul. What? Așa. Nether, habar n-am. De ce vă dă tot timpul Nether? Nether. Doar Nether, frate. Deci urăsc mapa Nether. Oricine mai zice urăsc. Harta Nether. Hai. Plains, ceva rustic. Jungle. Bun. Bă. Hai să mergem. Ok, fraților. Deja presimt că o să fie un meci reușit.
vedem asta. Nu! Mai pățești. Chestplate. Hai să mergem pe băieții ăia. Băiatule? E sigur că vrei să trăiești. Nu am nevoie de item. Vreau niște shit-uri. Mai n-am cam nu există. Tipul ăla pare șmecher. Pare șmecher până mă duc eu la el. Uitați-vă la tipul ăsta. Nu! Nu te teleporta. Oh, frate. Are fucking chemie. Tu ce faci acolo? Rupem cu arcul, băieți. Rupem cu arcul și ne dăm noi cu arcul. Și vreau să spun un lucru. Cunosc un prieten care se descurcă foarte bine în Photoshop și știe să facă avatare, bannere, deci tot felul și le face chiar foarte ca lumea. El mi-a făcut și acum recentul avatar care l-am. Face treabă foarte bună și atât am să anunț. Mai suntem 4 player. Să facem ceva YOLO. Stați puțin, nu vorbiți. Ok. Deci tipul ăla probabil. Oh yes. Unde-i tipul? E tipul ăla? Undeva pe aici? În zona? Uite! Șmechere! Opa! Bă, ce dă! Hai, tipule, unde ești? Șmecher! Hai, șmechere! Mă fugi, ha? Mă fugi, ha? Frate, deci urăsc tipii ăștia. Dăm și mie niște enderpearl-uri. Fucking this. Asta am așteptat atunci. Un moment de reculegere pentru Denis. RIP! Cum zice Rafa, restin pepperoni. Dar nu nimic, fraților, hai să mai băgăm un meci. Poate, da, poate avem noroc la ăla. Desolation. Da. Rustic. Deci, frate, trebuie să-mi explici și mie cum am murit acolo. Că eu nu înțeleg. Fuck, deci ce ofticat sunt. Ok, am început, doamne. Ok, armură full de prima. Tot ce trebuie, în afară de asta. Deci. Hai să mergem pe băieții ăștia. Pe băieții ăștia. Băieții ăștia. Băietule. Nu vreau asta.
Oh, fac, fratele meu, poți să dai cu mine cât vrei, oricum ești mort. Oh, de ce atent îmi văd? Ups, vreau itemele, adică pantaloni. Eram fundat. Tipul ăla nu știe ce se întâmplă și suntem foarte subtili, merem pe el, dar nu. Tu, fratele meu, ce faci aici, mă? Ce cauți pe Skywars? Ești cam praf, cam prăfuț. Da. Măcar avea arcul ăsta. Scout avea. Opa. Hai să mergem pe insulița asta. Nu știu, frate, de cât timp filmez? Cred că de vreo 10 minute. Asta e tot. Arc. Ok. Îmi doream bucea aia. Chiar îmi doream. Nu. Deci era să murim acolo. Cât de nab îs? Băiatule. Nu! Nu! Nu, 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 nu. Tu trebuie să mori, să mori. Wow. Tu, bă. Ce cauți acolo, bă? Cazi, mă, jos, mă. Hai să mergem. Aveam lat sau ceva? Insane acolo. Tu, tipule. Deci ăla dă cu arcul în mine de la 10 km, frate. Mă uit în așa și de 1000 de ori știu. Dar asta e. Ăsta sunt eu. Stresat, cum nicio. Ăștia ia toate chesturile. Măcar casca asta. Bă. Așa. Capul gol. Mâncăm niște mere repede și să facem pod către insula asta și o să mergem pe tipul ăla. Care cred că e lângă mine. Cred. Nu cred. What? Deci mai nap ca mine nu există. Fraților, o să fac un rage quit și cam atât acest episod. Vreau să lăsați cât mai multe like-uri pentru nabul de mine. Și să vă abonați dacă vă râdeți măcar. Și ok, fraților, eu am fost Denis și ne revedem în următorul episod. Pa, pa!